Și în acest an, târgoviștenii vor avea parte de o serie de evenimente organizate pe întreaga perioadă a sărbătorilor de iarnă. În Parcul Mitropoliei din municipiu, orășelul lui Moș Crăciun și-a deschis oficial porțile pentru cei care doresc să-l viziteze. Ca de fiecare dată, acest loc este atracția copiilor care se bucură din plin de peisajul de poveste întregit de miile de beculețe și căsuțele viu colorate. În orășelul copiilor ai fost? Da! Ți-a plăcut? Ce ți-a plăcut cel mai mult? Luminile! Da! Luminile! Mi-a plăcut luminile foarte, foarte, foarte mult! Tu că ai mers în orășelul copiilor? Da! Cum a fost? Bine! Am patinat pe margine! Ce ți-a plăcut cel mai mult în orășelul copiilor? Mi-a plăcut că au fost puțini copii și m-am distrat foarte bine. Te-ai urcat în săniuță? Da. Cel mai mult? Mi-a plăcut omul de zăpadă de acolo. Și mai ce? Și mi-a mai plăcut Sania lui Moș Crăciun. Îl aștepți pe Moș Crăciun? Da. Ai fost cu minte anul acesta? Așa. Te-ai plimbat prin orășelul lui Moș Crăciun? Da. Ți-a plăcut? Da. Ce ți-a plăcut cel mai mult? M-a plăcut cel mai mult Moș Crăciun mai mare. Săniuța ți-a plăcut? Da. Și mai ce? Și m-a plăcut și în gelaciu și turta dulce. Turta dulce mă ia mami după aia. Potrivit programului pregătit de autorități, orășelul lui Moș Crăciun va rămâne deschis până pe data de 10 ianuarie 2016, iar în intervalul 18-20 decembrie, moșul le va spune povești copiilor și le va oferi daruri. Evenimentele se vor ține lanț pe întreaga perioada sărbătorilor de iarnă, primăria municipiului Târgoviște pregătind mai multe surprize pentru locuitorii orașului. Chiar dacă încă nu a nins, târgoviștenii se bucură de sporturile specifice sezonului rece, vizitând patinoarul care va fi deschis până în luna februarie.